pentru că am plecat peste hotare. Revenind după 7 ani și 3 ani de acasă, vă spun sincer, mari schimbări și o mare uimire n-am văzut în comună, adică cât și în țară, că din contra, lucrurile cred că au degradat într-un mod oarecare. Nu neg faptul că s-a făcut ceva pentru această comună, însă într-așa un timp sau în așa măsură, spun că lucrurile esențiale care au schimbat viața oamenilor, ca să sunt anume rezultate practic nu prea au fost. Sunt reprezentant a Partidului Liberal și am format Legăm, adică pentru o echipă mai tânără. Toți consilierii care sunt aleși, inclusiv și eu, sunt de o vârstă nu chiar avansată, mă rog, încercăm să mobilizăm generația care vine din urma generației care este acum la conducere. Nu vreau să mă repet, pentru că toți știu că problema e toată Moldova, nu în țară, nu Săreu, ca pentru drumurile, canalizarea, gazificarea, astea sunt niște probleme care sunt la nivel de țară. Și nu se rezolvă ele în 2 sau 3 sau 4 ani. Până populația, fiecare dintre voi nu vă decideți și să luăm o direcție. Adică trebuie de luat o direcție și mers pas cu pas, treptat, până să ajungi la niște rezultate oarecare. Îmi cer scuze, am emoții, nu prea am de ține discursul. Suntem susținuți de Partidul Liberal, care este un partid de guvernământ și aparțin următoarele ministerii, Ministerul Turismului, Tineretului, Sportului, Ministerul Mediului, Ministerul Apărării, a Transporturilor și Drumurilor și după cum știți sau dacă nu știți, fiecare proiect care este implementat într-o comună sau alta, numai decât trebuie să fie susținut de Ministerul în cauză. Adică dacă merge vorba de finalizarea apeductului sau canalizării sau ceva de genul modificare terenului sportiv sau amenajare, totul trece prin aceste ministeri. Și deci ministerul să fie cointeresat ca reprezentanții lor în teritoriu, să fie ajutați, să fie finanțați și tot așa mai departe. Nu știu cum, toți spun de probleme, vorbesc de probleme, foarte puțin să vorbesc de soluția, cum o să fie ele rezolvate. Adică, în cât timp, cu care modalități, toți generalizează. Proiecte, surse străine, de exemplu, pot să vă spun ceva date mai concret. Partidul Liberal a făcut o echipă de tine specialiști care au fost trecuți cu realizarea în România. Ei special pregătiți ca, de exemplu, să scoată de sarcina primăriei un proiect, de exemplu, pentru a finaliza apeductul. Nu e nevoie de o primărie să o ocupe, să ducă tot până la final să înainteze proiectul acesta. Duci cu ideea, ei sunt pregătiți special ca să prelucreze acest program, acest proiect. După asta se înaintează organul respective. Ministerii sau fonduri internaționale. Una și pot să vă spun, vă insist, adică și vă rog să veniți în primul rând la votare. Să nu fiți pasivi. Veniți pentru că fiecare trebuie să-și pui votul, să hotărască singur soarta lui, nu altcineva să hotărască pentru dânsul. De asta depinde și cum o să mobilizează oamenii, și cine o să câștige, și cum o să câștige. Mizăm foarte mult pe această echipă tânără care socot că are mai mari necesitate ca să realizeze ceva de niște lucruri, pentru că asta e viitorul lor. De exemplu, vreau să, chiar și la noi, primării, în cer scuze, sunt foarte multe persoane care nu s-au avansat în ani. Lăsați locul la ești tineri, pentru că din această cauză, tineri termină, absolvesc diferite instituții, au studii, au cunoștință, dar sunt nevoiți să plece și psihotare, pentru că nu au locul de muncă. Și mai este o altă întrebare. Și comuna care e situată așa de bine, cum a spus și domnul Veștav, e situată bine, e plasată bine, are resurse umane foarte bune, sunt foarte mulți oameni deștepți, de exemplu, chiar și ăștia deputați care au ajuns, mă rog, permanent că am fost deputați de la Comunitatea, dar ne mândrim cu asta că sunt din comuna noastră și deputați în Parlament. Deși comuna nu se gândește să facă ca un fel de întreprindere pe teritoriul comunei. Adică să produc ceva, să fac, să creez locurile de muncă. Nu poți să te bazezi numai pe investiții la ministerie și pe fonduri străine.
Avem și noi capacitate, sunt oameni care au nevoie de lucru, sunt localuri care nu sunt utilizate. Ce să vii cineva să le utilizeze, dacă se poate găsi o soluție ca să dezvoltăm ceva în teritoriul aici, pe baza la asta să duc un venit oarecare, să creăm locuri de muncă, să investim banii ăștia fără multe acorduri, acolo unde avem nevoie. Nu vreau să mă refer concret că drumurile trebuie făcut în varianta albă, că trebuie finisat, pentru că asta problemele de prima urgență. Numai că ele nu se hotărască într-un an sau 2 sau 3. Și referitor la drumul întâi, trebuie să, deși am vorbit de direcție, trebuie la direcția, ca și orice obiect de construcție, un altă, întâi trebuie tras apa, de făcut canalizarea, de făcut trebuie, după aia de făcut drumurile. Nu e logic să faci drumul, să poți să-l fărăi, să o puteți la noi în țară, nu să la grădiniță acolo, au făcut o tăiet asfalt, au făcut câte o îngropat țările de apă, m-au stupat și s-a transformat ca și un drum ca și el. Oamenii sunt diferiți, fiecare are poziția lor, nu poți fi bun pentru tot. Cineva e contra, cineva e pentru. Dar în linii generale, eu apelez la dumneavoastră să ne susțineți, adică din considerentul că suntem foarte motivați, într-adevăr suntem foarte motivați. Nu știu dacă știți sau nu știți, toate investițiile mele care am făcut și scoatare, le-am investit în satul Țahnuț și pe perioada de 3 ani de când sunt acasă, am avut în jur la 15 și 20 de oameni care au fost salarizați permanent și n-am luat din alte sate, poate că sunt mai ieftini, poate că una alta. M-am stăruit toți banii ăștia să fie adică în comună. Și am rămas aici pentru că, mă rog, aici am trăit, aici mi-s prieteni, familia și vreau ca măcar peste 30-40 de ani sunt un rezultat oarecare. Dar pentru asta trebuie de muncit. Trebuie de muncit, în primul rând, ordinea trebuie să fie o disciplină oarecare. Nu ca oamenii să duc la lucru, pur și simplu că ei trebuie să treacă orele. Fiecare trebuie să îndeplinească lucrul lui. Ca de exemplu, fiecare dintre dumneavoastră dus într-un restaurant, vreți ca să fiți de serviciu la cel mai înalt nivel. Fix așa, fiecare la locul de muncă trebuie să respecte și să deservească omul. Și acolo, și într-o direcție și în altă. Și îmi pare foarte rău, asta e părerea mea personală, pentru că politica la noi în țară s-a infiltrat în toate nivelele absolut. Și un copil de 5 ani și acela știe de politică, oameni buni, politicienii trebuie să facă politică, restul trebuie să facă lucrul lor. Nu așa să avansăm. Dacă să facem toți politică, toți să facem fortaj, nu merge treaba așa. Fiecare trebuie să aibă structura lui, care să o ocupe, să avanseze. Poți să fii specialist numai într-un domeniu. Nu poți fi specialist în toate domeniile. În linii generale, asta e. Dacă aveți întrebări sau ceva mai detaliat, nicio problemă,